Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Numele meu este Claudiu Truță și ne aflăm la nevertebrate.ro pentru a deschide un sistem de CO2 de la Denerle. O să vă arăt ce conține acest pachet. Să îndepărtez scaterul ca să nu rănesc pe cineva. Iată ce avem în această cutie. În primul rând, avem un reductor de CO2 care are și o electrovalvă inclusă. Vom discuta puțin mai târziu despre el. Așa. Să fac puțin loc pe masă. Și ce avem aici? Avem o valvă antiretur. Avem, bineînțeles, testul permanent de CO2. Avem rezervele pentru testul permanent de CO2. Avem o șurubelniță cu care vom regla reductorul. Iată, aceasta este. Avem o cheie cu care vom monta reductorul pe butelie. Avem furtunul de CO2. Îmi place foarte mult furtunul de CO2 de la Denerle, nu datorită culorii, ci datorită faptului că este dintr-un material extrem de flexibil. Am un astfel de furtun de cel puțin 10 ani și nu și-a pierdut flexibilitatea absolut deloc. Mai avem o cheie imbus și am să scap de această parte de care nu mai avem nevoie momentan. Avem și butelia de CO2. Iată, este sigilată. Acesta este ladderul. Este flipperul, practic prin acest loc o să intre bulele de CO2 și încet, încet, cu o viteză mai mică la început, practic avem o înclinație în funcție de mărimea bulei. În partea de jos avem bulele mai mari și pe măsură ce ele devin mai mici și înclinația scăriței se modifică, permițând practic să iasă cu o viteză relativ constantă. În partea de sus, în cazul în care rămân bule nedizolvate, acestea se vor strânge aici. Evident, avem cartea tehnică, care este deosebit de utilă, mai ales la punerea în funcțiune a sistemului, și avem un sistem de fertilizare de la Denerle. Acesta este bonus pentru că nu are legătură directă cu sistemul de CO2. Am să îndepărtez cutia și vom începe efectiv montarea sistemului de CO2. Iată butelia. O să am nevoie din nou de cutter. Am să îndepărtez sigiliul. Ar fi grozav dacă nu m-aș răni. Am să vă arăt exact cum se procedează. Acesta este sigiliul. Nu mai avem nevoie. În față avem protecția. Da, acum am deschis pentru prima dată această butelie. Există deja o garnitură care va etanșa această conexiune între reductorul de presiune și butelia de CO2. Iar acum se va folosi cheia pe care am primit-o pentru a strânge. E important de știut că se strânge cu simț, nu trebuie să strângeți foarte tare. Acesta este reductorul montat pe butelie. Mai departe se montează furtunul de CO2.
Se strânge siguranța pentru a fi sigur că etanșarea este perfectă. Nu este o presiune foarte mare, dar este bine să facem acest lucru. Iar aici, în celălalt capăt, se va monta furtunul de CO2 în flipper. Evident că o umezire în prealabil a furtunului ar fi făcut ca acesta să intre mult mai simplu. Ok, practic am să vă arăt la acvariul din spatele meu. Folosind aceste ventuze, se atașează foarte ușor în acvariu, vedeți, este stabil și ulterior, dacă tragem de ventuze, se eliberează. Aceasta este electrovalva cu transformatorul ei. E important de spus că atunci când o vom conecta la rețea, adiția de CO2 va începe imediat. O priză programabilă cu siguranță ar fi cea mai bună variantă. În cazul în care se folosește un pH controller, acest transformator al electrovalvei se va conecta la acesta și se va controla adiția de CO2. Indiferent că se folosește un pH controller care generează evident un control automat al adiției de CO2 sau nu se folosește, ci se folosește o priză programabilă, este bine tot timpul să fim atenți la nivelul de CO2 pe care îl dozăm în acvariu. În cazul în care nu se folosește un pH controller, se va folosi acest drop checker sau acest test permanent. Acestea sunt rezervele cu care se umple. E bine de spus că periodic, cel puțin o dată pe lună, ar trebui să schimbați soluția. Nu se folosește apă din acvariu. Practic, soluția existentă se toarnă direct în drop checker. Lucrul acesta este foarte bun datorită faptului că precizia este mult mai mare. Valva antiretur, sigur, va fi montată și ea. Valva antiretur are o săgeată, este foarte important să respectați săgeata ca sensul de curgere al CO2-ului să fie foarte clar. Se asigură, se introduce furtunul, după care prin strângere vom etanșa perfect. Același lucru și în partea cealaltă. Și sistemul devine 100% funcțional. Acesta este sistemul de CO2 de la Denerle. După cum vedeți, este extrem de simplu de montat și ulterior de folosit. Aveți absolut tot ce aveți nevoie în pachet. Nu mai aveți nevoie să vă cumpărați nimic. E bine de știut că această șurubelniță se va folosi, am să vă arăt exact și unde, în cadrul reductorului. Dacă se scoate furtunul de CO2 în interior, de aici, el vine presetat din fabrică, însă e bine de știut că de aici se poate seta presiunea de lucru. În cazul în care vreodată veți folosi un difuzor sau un reactor de presiune în locul flipperului de la Denerle, s-ar putea ca acesta să necesite o presiune mai mare. În cazul în care acest lucru se întâmplă și vedeți că numărul de bule este prea mic, indiferent cât de multe bule reglați de aici, cu această șurubelniță se mărește puțin presiunea de lucru și lucrurile sunt rezolvate. Acest imbus se folosește pentru a scoate mânerul buteliei. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și în cazul în care veți cumpăra un astfel de sistem,
vreau să vă asigur că îl veți putea folosi foarte ușor și îl veți putea pune în funcțiune foarte rapid.